bine-ați la un nou episod. Astăzi o să jucăm Spectre pe Roblox. Hai să intrăm să vedem. Da, are și ceva ca lumea. Ia uitați, Spectre aici, mare Spectre. Oh my god, cine e ăsta? Cine e ăsta? Cine e ăla? N-am mai jucat, dar hai să vedem, intră pe public. Hai să vedem. Am intrat la ăștia. Ready. Da, suntem online și nu. Am ieșit. Știți ce? Intră pe public. Nu. 3 din 4. Se pare că pe Spectre nu ne lasă, are tot nu mă vrea, așa că am ceva de jucat. Ce am? Este un joc de pe aici. Este Brick Story. Așa. Brick Story este o poveste de pe Roblox. Hai să ne facem adult. Bruh. Edic. De ce? De ce? Ok. Close. Bruh. De ce arăt așa? Arăt ciudat. Arăt ciudat. Trebuie să ceață pe afară. Nu. Waiting for players to load. Ok. Bună ziua! Bun venit în noua ta casă! Ok. Mă scrie altceva. Explorăm casa. Ok. Hai să explorăm casa acum. Yupi! Să mergem sus. Vedem ce e. Blue room. Bruh, mai bine să stau într-o cameră singur, bro. Decât să stau cu cineva în cameră. Bruh, dar n-are... are ușă. Ok. Vreau să stau într-o cameră cu ușă. What the... Asta e camera albastră, toată lumea. Asta e. Toți nu mai așa cu papatul, eu nu mai am niciun pat. Nu mă ping.
ne culcăm. Oh my god. Brad. Stai la camera roz. Chiar atât de sărac am ajuns. Ok, suntem cu colegii pe aici. Paieha. E mare casa. De piersine, adică popere. What? Ok, nu știam. Ce să ne culcăm? Stau cu buta. Te bă, te bă pe tine. Ok, ok. Bruh. Ce arăgaz aici? Bruh, vine cineva să care, what? Te bă, te sara bătaie. Cine-i bre la ușă? Deschide, bă, ușa. Ah, e asta cu pizza. M-am și speriat. Eu am zis să-i deschide și aia am dat scuze, bă. Vino cu ori. Nu mi-e foame, bre. Nu mi-e foame. Ok. Am luat toată. Ce, bă? Atât de mic. Bă, nu mai am pizza. Bă, asta de unde are bucata aia mare? Bă! Cine ești, bă? Fog în cameră. Mi-au bătat. Bro! What's happening? La televizor? Nu se vede nimica. Nu știu dacă se vede pe filmare. Oh my god. This is not a drill. I repeat, this is not a drill. The purge has begun. Villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them. Oh, tăcătorii care distrug jocurile Roblox. Stai, tăucătorii, ok. Stay inside. Protect your Extrem de periculos, ține ușile cuiate și ferestrele închise. Ah, Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to liderul lor, Larry înfricoșător. Brrr. Puncte, puncte. Am jurat ăsta. Sper că nu-ți bed. E ora de culcare, somnul-ți. Ok, nu mai vă mai traduc. Poate înțelegeți engleză. Oh my god. Stai de rămas și o scară acolo. Doamne, vreau să-mi închid ușa la cap. Chiosul. Închide bre ușa. Nu merge închisă. Oh my god. Dă-te bre. Asta e patul meu, bă. Asta la calculator. Bă. Vreau și eu la calculator. Ăla doar îmi post. Ai, ouăleu. Ușa închisă. Până la urmă tot ne-am închis ușa. Ha! Boală! Bă! Bă! Stai, am închis laptopul până la urmă. Am oprit și becul.
camera feta a fost atacată aseară toată. What? Camera a fost atacată aseară și camera albastră. Ei, vin după noi, nu putem lăsa să se întâmple. Ok. Ei, scânduri în camerele principale, scânduri în fiecare fereastră și... N-am apucat să citesc tot. Mă, ce m-am speriat. Stau aici și mă pică. Dacă pun pentru baricadăm ușa. Geamele spate. Bă, camera mea, să nu cu camera. Nu vreau să punem la ușă. Ei. Mă duc sus în camera noastră. Mă duc sus în cameră. Păi da. Păi da. Bă. Barachidez ușa. 10. Brother. N-a închis și ăștia? Bă, ce... Pa! Doamne, au nebunit lumea. Ohio. Oh my god, zici că e Ohio acolo. Au pus lemne în WC-ul. Skibidi toilet. Skibidi dop. Veni Skibidi la ei. Știi unde o să mă ascund aici? Bă. Ai baricadat ușa? Mi-au și suc, că mi-au de toate. Am luat umăr. Great job. Ok. Uimitor. La 2013 cu focul, ce? Mi-a luat și sucul. N-am apucat. Fiți ar sucul să-ți fie de râs. Wow, să târziu repede. Mi-au rămas 3 bucăți de pizza. Bine, eu am luat o bucățică mică. Va fi dat 3 persoane care stau în masă. Bro. Scuzați-mă, n-am nimic acolo. Ok, skibidi-dop. Bruh. Hoții. Mi-a rămas doar cu măr. Da-te sus. Da-te sus, da-te. Ce? Mă duc la culcare. Oh my god, trebuie să mă duc în pot.